2022 va fi un an mai bun, cel puțin asta susțin șamanii din Peru după ce au făcut tradiționalele incantații de final de an. Vrăjitorii din Lima susțin că în noul an pandemia se va termina, așa cum însă au prezis și anul trecut. Șamanii au făcut incantații și pentru a opri conflictul dintre Rusia și Statele Unite. The coronavirus will stay among us, us as a part of a family. It will be something more mild, but it will live among us, and little by little it will disappear. Un alt șaman a prezis dificultăți de natură economică. Fără să se teamă să abordeze subiecte mari, șamanii au făcut și alte predicții, printre care unele referitoare la tensiunile de la granița dintre Rusia și Ucraina. Ei speră că aceasta va fi atenuată datorită ritualurilor lor. Russia, they want to invade territory in Ukraine, but it will not happen. That's why us shamans are here, so there is no war, no physical aggressions. Șamanii au efectuat ritualuri cu fotografii ale unor politicieni precum președintele american Joe Biden, președintele rus Vladimir Putin și președintele mexican Andrés Manuel López Obrador, în timp ce vindecătorii au folosit petale de flori și au suflat în cornul unui taur în timpul practicilor lor spirituale. Aceiași șamani au prezis la finele lui 2020 că pandemia de COVID-19 se va termina în anul 2021. La pandemia va a desaparecer, se va a tranquilizar, las personas van a abrir su parte espiritual, su tranquilidad, y este 2021 va a ser venidero.